Arătați că sunteți bărbați și terminați odată cu prostia asta. Nu vreau să intru în detalii, să vorbim foarte, foarte mult. Asta am vrut să vă zic. Nu eu am luat-o, mă, pe nevasta. Uite, mă, la ăla de la Cluj, nu la noi. Eu n-am vrut, știi ce ai vrut tu să faci? Eu n-am vrut, că te rugai de mine să te ajut. Eu n-am vrut să mă bag la combinațiile tale. Roagă-ți prietenii care stau și mănâncă și bea cu tine la masă să meargă la Cluj. Băiatul nu a făcut nicio japcă, tu știi destul de bine cum au fost treburile. Nevasta a plecat să-și facă analizele, dar de fapt pleca la el acasă. Cine strică, mă, că pleacă nevasta, mă, de la bine, mă? Nu strica nimeni, mă, acum te apucași de mine, te apuci de ăla, ne postezi pe net. Bă, băiatule, bă. Bă, prăduitorule. Vezi dracu morți în mătii și în rasa mătii, unde spui pielea aia, băga mea și pula în familie, dacă va veni ziua. Când vei da tu explicații față în față gunoile, când se va termina meciurile astea cu banii și cu vrăjeile și tale și tovele tale care te duci, te plângi pe unde te plângi. Sunași toată lumea, vrei și tu păcăciun cu lumea, vrei și tu eu să... Bă, cârnatule. Bă, înjositule, ai plătit... Nu vreau să mai vorbesc, că râde lumea de noi aici. Te vă și vorbește cu nevasta să nu mai se ducă răpărat pe la Cluj. Învață pe maică ta, că nu eu am făcut-o pe nevasta, a făcut-o moștu și naștu și popică inclusiv, tot satul tău, jur. Mă, dacă te duci la un grătar cu ea, a făcut-o grătară, te dreacu. Dacă tu la tine la bultă acolo vrei să faci un grătar, nu poți să faci, că o prinde ăla de mână. Ești nebun la cap. Ce să vă zic, vă las, vă op pe toți prietenii mei într-un singur cuvânt. Nu sunt eu cu live-urile de genul ăsta, dar tot mă enervează fututul ăsta, că tot stă și postează toată ziua de toată lumea. Eu un lache, bă, poți să ai, nu jivăm și pe tine, bă, poți să ai tot, bă. Bă, poți să ai, nu 700.000, poți să ai 2 milioane, tot miroșea fraier. Ești nebun? Tu plătești mecheria pe minut, oriunde te duci plătești mecheria, ești prost? Cu orice om tu stai de vorbă, tu plătești, ești nebun? Nu te vezi, dracu, că ești atât de prost încât dai zi de zi în gropi, dai zi de zi în gropi. Mai văd și pe maică ta aia retard aia, deci că e bărbat, dracu, zici că e ultima gubelistă, dracu, că te susține. Bă, când vezi că ai un copil retard, vorbește, mă, cu el, să-l educi, să-l vezi lucrurile cum trebuie să le vezi. Păi tu du-te, dracu, ești o retardă ca și el. Eu înțeleg că v-a scos din amol, că făceați bolțari și furați lemne, dar, în fine, trecem peste. Vă las pe toți prietenii mei, v-am pupat.